Vara în orașul Arendelle. E cât se poate de cald, e cât se poate de însorit, dar totul e pe cale să se schimbe. Pe veci. Arendelle. A înghețat complet. Fric, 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 fric. Ninge în iulie, ia? Eterna. Iarna asta. Pe bune? Cine va fi eroul? Dacă nu facem ceva în curând, vom muri toți de frig. Tipul cu gheața? Vrei să auzi de probleme? Eu vând gheață ca să trăiesc. Grea meseria asta acum. Adică... îmi pare rău. Tipul drăguț? Domnișoară? Asta e ciudat. Nu că tu ești ciudat, doar că noi suntem... eu sunt... Tu ești superb. Stai, ce? Oul de zăpadă? Bună la toată lumea, sunt Olaf. Bună! Ești Cribi? Nu așa mie! Nu! Cred că am început-o cu stângul. Sau o femeie? Știu cum să opresc iarna. Ia! Ține bine! Îmi place viteza. Alo, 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 alo! Ia picioarele de aici. E proaspăt lăcuit. Ce, ai crescut într-un hambar? De la Disney. Ducem vara înapoi! Mai ce m-am răblăcit. Fii gata. Lupi. Păzea! Oh. Ești bine? Am un craniu gros. Eu nu am craniu. Folosește scapul. Oh, brutare! Amețesc. E ca un puiuț de unicorn. Luptă cu frigul. Trebuie doar să supraviețuim viscolului. Nu e viscol! Vrăjitorie. E sora mea! Era drăguț să fi știut asta. Nu e frumos să arunci cu oameni de zăpadă! Stai, bătușor. Lasă-mă de zăpadă în pace. Sunt calmă! Super. Haide! De la creatorii filmului O poveste încălcită. Olaf, te topești! Pentru unii oameni merită să te topești. Dar poate nu chiar în secunda asta. Hai mă mai repede! Olaf! Rezistați, prieteni! Regatul de gheață. Nu-mi simt picioarele! Nu-mi simt picioarele! Alea sunt picioarele mele. Hei, fă-mi o favoare, prinde fundul! Ce bine e așa. În curând la cinema.